Bună ziua! Astăzi vă voi prezenta un videoclip din Minecraft Pocket Edition. Eu sunt LKJ și am un skin de Steve, după cum vedeți. Așa. Haideți să începem. Am făcut deja eu lumea, se numește Gamer, Survival, după cum vedeți este și un mini deșert acolo, nu mini, cred că un deșert. Că doar am tăiat lemne, n-am făcut nimic altceva ca să nu vă plictisiți că din tai lemne. Și, deci, vreau să vă arăt ceva. Intrați la settings, o să vă, cred că v-ar plăcea, nu știu, video. Deci, vedeți aici unde este Advanced Video Settings, ai UI Profile, dați la Classic sau Pocket. Classic sau Pocket. Eu mi-am ales Classic, adică ca pe calculator. Aveți inventarul ca pe calculator, să vedeți și voi lumea. 3, 1. Uitați, eu nu am luat doar câteva lemne. Da. O să fac o căsuță mică. Dar totuși să mai tăi puțin copaci. Adică voi tăia doar pe ăla și după aia gata. Nu sunt înconjurat de deșert sau ce? Ăsta este primul meu video. Nu o să fac doar videoclipuri cu jocuri. Voi face videoclipuri și cu kendama, fidget spinner, din acestea. Și o să mă joc și multiplayer cu prietenii mei. Da, și o să vă arăt și cum să faceți trucuri cu kendama. Am kendama de vreo lună. E interesant deșertul ăsta. Uitați, la asta mă referam, deci aveam inventarul. Am două stacuri. O să-mi fac căsuța. Mama, îmi place locul ăla acolo unde este. Îmi place că este loc. Aici. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 1, 2, 3. Ar mai trebui încă una. Sau e ok? Nu. Uite așa, cred că e ok. Nu e prea mare, dar pentru început e ok. Să vedeți că are mijlocul. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Cam ăsta e mijlocul. Aici am vrut să văd care este mijlocul pentru a număra, pentru a vedea unde să pun ușile. Că mi se pare mie mai drăguț așa, să văd exact mijlocul și... Așa. Ups. Bă, frate. Giga cum să intra. Aceasta va fi doar o cameră dintr-o casă mare, dar pas cu pas. Și o să fac videoclipuri din Clash Royale. Pentru ascultătorii din străinătate,
Voi face și videoclipuri în engleză dacă este nevoie. Dacă vă plac, să încerc să fac și în engleză, că știu engleză. Așa. Acum să fac un crafting. O să fac prima dată un chest. Încerc să fac un acoperiș mic. Atât, nu vrei filmul vodka. Cred că e destul... Fac mai stil. Să fac și un... da, chest. Așa. Bă, deja s-a făcut noapte. Și mai am lemn. Bă, ce prost. Pe partea asta nu e niciun copac sau ceva? Mamă, ce m-a speriat. Este ceva cu lava acolo. Totuși ca să fie mai frumos, să am totul la aceeași care. Oricum, s-au schimbat foarte mult de când m-am jucat eu. Mamă! Nu. Yes. Nu din asta nu mă lovi. Ok, el ademenesc în apă, dacă mă duc în apă nu explodează, adică explodează, da? Să-l omor. Mamă, sunt doi. Bine.
Câți monștri! O să fugă dacă mă lovește o singură dată. În sfârșit, frate. Ok. Sau ce zi? Ne-am îndeplinit misiunea. Am făcut uși pentru căsuță. Fac și o mică parte din acoperiș. Mamă, dar deci uiciu ăla era să mă moare. Poate, nu știu sigur. O să fac și niște videoclipuri cu Lego. Poate. Și v-am zis noul update din Minecraft. Puteți intra în End. Deci în End, nu în Nether, în End. De sfârșitul jocului. Deci omorâți dragonul și deci versiunea asta este exact pe calculator. E super. Eu am versiunea 1.0.0.9. Păi cam atât fac. Vă zic la revedere. Voi face și un alt videoclip tot pe această lume. Și gata. La revedere.